Nu există întâi mai fără grătare, iar târgujenii știu asta foarte bine. Din păcate, nu la fel gândesc și reprezentanții primăriei, care au avut timp suficient pentru a amenaja spațiile cerute de legea picnicului, dar nu au făcut nimic. Conform actului normativ intrat în vigoare luna trecută, cine face grătare într-o zonă neconformă poate primi amendă din partea gărzii de mediu sau a poliției locale. La mai puțin de 2 săptămâni până la marea sărbătoare câmpenească, în Târgu Jiu nu există niciun astfel de spațiu. Edilii dau vina pe birocrație și spun că vor închide ochii. Pe 27, în ședința de Consiliu Local, vom vedea exact locurile în care se vor putea face grătarele și tot atunci vom stabili și care vor fi investițiile. Cert este că până atunci nu dăm amenzi. Târgujienii spun că vor încerca pe cât posibil să încingă grătarul în propria curte. Îl facem acasă sau în fața blocului. Nu deranjăm pe nimeni atunci. Fumul poate deranjează și mirosul. Vă e teamă de amenzi? Păi, domnule, ne e teamă că ăștia cam de foamea banilor. Noi mai puțin. Dumneavoastră unde o să faceți? Unde? Păi aia, unde o să faceți dumneavoastră? Noi îl facem. Nu mai de grătare. Face fiecare acasă? Nu mai de grătare, da. Să facă fiecare unde avea posibilitate. Amenzile pentru cei care fac grătare în zone interzise ajung până la 500 de lei, iar spațiile amenajate pentru asta lipsesc în majoritatea localităților.